Bășeale este. Ferrari. Sau am 3. Eu am 3. Noi am ieșit să filmăm interiorul lui Yoga. Am venit la spălătorie. Eu nu știu cum să explic cât de bine arată mașina asta. Da, asta e... nu știu. Cuvintele sunt plus. Așa. Может, врацăm sub capot cum e. În interior e pur și simplu tot fără cuvinte. Avem un short shifter. E ca așa arată sub capotă. Avem intake CSL, portbagaj de CSL, ca și bara față și desigur că avem acoperișul schimbat de carbon tot de CSL. Aici înainte era trapă. E un detaliu care nu orice proprietar de M3 și-ar permite și ar putea să-l facă. Propun o leac să auzim cum sună. Așa, interior avem. Cum ai zis că se numesc coșurile? Așa, avem Recaro Sportster CS. Cafenii, tot restaurat, tot e, nu știu. Astreacă. Așa, când ajungi la eveniment, la final, am venit la Costa de Est și evenimentul deja de o oră s-a finalizat. Băieții strâng tot, noi de-abia am ajuns. Mai rece mai este pe aici, pe afară, avem un G3 Touring. Asta nu pot spune ce-i. Dar eu cred că la băieți pagini să vedeți mai multe detalii și mașini decât ce văd eu aici. Băieții au chiar și canal de YouTube. Eu cred că cei din Republica Moldova care mă urmesc, nu știu de dânsii, nu toți. Puteți să intrați să dați un subscribe și să vedeți cu ce se ocupă băieții, pentru că e un nivel mai diferit, ceea ce în Republica Moldova chiar lipsește. Chiar lipsește, dar eu cred că ajungem și noi la așa nivel. Așa, după cum spune ChatGPT-ul, Radical SR3.
motor de Hayabusa. Cât e? Și scrie 1,3 sau 1,5 litri. Undeva 600 de kg și 260 de cai. Cred că la kilograme litri o să meargă foarte interesant. Da, deci, короче, da? Se cheamă coastă și București. E ok, e frumos, e flat. Avem și mulțuri, avem așa un hotel. Foarte, foarte frumos. Un proiect minunat, marca Coasta de Est. Deci avem Seniorca domnul Ciprian Cai. Mașină foarte frumoasă. Apa. Avem un nou TTT. Încă. Alex. Filmezi? Ai Da. venit cam târziu, să știi, nu prea mai... Este prea mai leac. rămas nimic aici. Este leac. Îți trimit materialele ca să vezi cum a fost? Ea sunt pe pagina și să uite singură, cred. Am înțeles. Podpișii mei. Că sunt mulți tare. E totul e un început. 50 de oameni sunt. Sunt. Băi, de ce râzi, mă, de el? Ne-am apucat amândoi odată. Eram la El casă. mai înainte s-a apucat. Eu înaintea ta? De tu în clasă Eu primară înaintea ta film. cu cât? Cu jumătate de an? Cu un an mai din chiar. Nu Tu era. aveai încă în clasă. O cameră ți-ai cumpărat pe urmă, dar tu te-ai apucat de pe camera mea să filmezi. Care e specul la mașina asta? E secret. Alex, e ca Marc, e camera. Gata. Секретные сфорсунки. Băi, ideea e că e secret, gen nu vrem să spunem numărul real la mașină. Aproximativ. Tu cât crezi? Ну, dă mai întâi să mergem și să-mi după asta să vedem. După părerea mea are vreo 350 de cai. Nu e atât de rapid, așa spune, cât e feeling-ul de cutie manuală și nu știu cum să explic asta. Da, e interesant. Asta e Bogdan, fondatorul Coasta de Est. Salutare și bine ați venit! Alex, Salutare! el e tătic teoleac. Suntem obosiți după Suntem la final de 2 zile, da, la final de baterie, după 2 zile de foc automat. o lună de multe necunoscute. Da, da. Am început o serie de evenimente pentru oamenii pasionați de mașini și am intrat în chestia asta necunoscând partea asta de organizare de evenimente, ce presupune. Te duci la un eveniment și zici, hai mă, acolo pui cafeaua, acolo pui apa, cât de greu poate să fie. Adică din exterior pare mult mai simplu asta. e ideea. Necunoscându-o din faptul că am văzut-o și am experimentat-o pe mai multe părți, dar când faci tu cu mâna ta e altă treabă. Adică Da, când te știu. apuci tu și te lovești. Pare mai simplu din exterior, Da, asta e da, tot. da. Și bineînțeles, mergând la multe evenimente, am fost la Ultrace, am avut ocazia să merg la Căfine Mașină în Anglia, pentru cine să fie mai cunoscător de aici. Am fost în state să văd câteva evenimente și de tip Cars and Coffee și evenimente mai nișate pe anumite branduri și așa. Și văzând și comparând cu ce e la noi, ne-a surâs ideea asta, băi, să încercăm să facem lucrurile la un nivel un pic mai ridicat, așa cum putem noi. Dificil, Da. dar feedback-ul oamenilor, în mod real, e unul extraordinar de bun. Și, fiind cam, aș putea să zic al treilea, Da, e al treilea. noi am tot sperat să meargă din ce în ce mai sus. Și s-a întâmplat chestia asta, că la primul am avut un eveniment de vreo 100 și un picuț de oameni. Da. La al doilea am avut unul de aproape 300, iar acum totalul la evenimentul ăsta au fost vreo 340 în total. Cam așa. E super clar că merge în sus treaba. Am vrut să fie varietate. N-am vrut să fie, chiar dacă erau 7 Porsche-uri de nu am mai văzut nimeni niciodată, n-am fi vrut să facem chestia asta, să nișăm. Așa că am avut un Radical, am avut un Impala. Toate mașinile de la interior mi s-au părut geniale, cumva. Am avut un BMW mai pe vechi, Urs. Da, am avut un Urs țiplă, Da, așa. Zic pe veche e old school, așa. Corect. M4, Am avut un M4, mai nou.
Corect? Și Ce pe am mai colț ce am avut? Chediul... Și un Chedi care e atipic, să vezi un Chedi modificat al Isuzu de la Expert Wheels, care pe caroserie n-ai ce să-i zici. Un Chedi și arată mai bine decât orice mașină. Adică arată absolut genial. Și în exterior am păstrat aceeași chestie, adică am încercat să ținem zona asta de fitment și mașini pe care noi le admirăm și ne plac foarte mult cum sunt făcute și ce modele sunt. Și am încercat să ținem chestia asta, bineînțeles am adăugat și niște mașini foarte rare pe care nu prea le-am mai văzut, adică am avut... Ciudățenii, da, așa le spune. Ciudățenii, dar în sensul bun ciudățenii. Dar și ele sunt mega apreciați de pasionați. Tu așteaptă chimerul cu tine. Acasă. Zi, Alex, 2 minute. 2 minute. Da, ce mai ziceam? Ziceam de mașini, că am vrut să fie diversificat, dar am vrut să avem mașini din zona stance, adică cu fitment, cu jante coborâte cum trebuie, dar am apreciat și mașini clasice sau extrem de rare pe care le-am văzut pentru prima oară, sincer. Citroenul ăla sau Oldsmobile-ul ăla, la fel. Nu mai văzusem și am zis ok, de ce nu să avem niște ciudățenii în sensul bun pe care nu prea le mai întâlnești. Dar accentul întotdeauna, mașinile practic sunt pe planul secund, sincer, accentul întotdeauna a fost despre oameni și despre vibe, adică până la urmă oamenii pe care am avut aici sunt mult mai importanți decât orice altceva pentru că ei îți dau toată energia și toată starea de care ai nevoie să faci ceea ce trebuie și să te simți că ești acasă și că ei au venit la tine acasă și că e totul mișto, așa o văd, da. Eu nu mai am nimic de zis, a zis perfect, jur. Atât. Am ieșit și așteptăm pe Danu. Danu e pe drum. Ia. Ești de acord și filmează? Da, mă filmează. Că... Așa e în vlog. Am ajuns la Porsche Centru. Am venit în Moldova. A venit filmat ca așa un 911. Ați putea să vedeți modelul anume care avem setup-ul gata, lumina setată acolo. Trecem la treabă. Filmăm unpacking. Încă ne ca așa un indiciu. Пакетато toată deja. Șocolată interesantă are. Olivnios se numește. Interiorul pe așa. Așa. Spate. Tot interiorul e așa. Și înăuntru tot. Stickerul dintr-o parte. Așa arată partea din spate. Logo Heritage. Spirit. Și scenă de evacuare.
ieșit deja noaptea să continuăm să filmăm episodul și a apărut filmăm 4 spontan. Și aici avem interiorul alb DKT, volan în performance cu LED-uri și avem și așa un spoiler. Avem drona. Так, este Vlad FPV. Noi am filmat cadrul de pe dronă și ne ducem mai departe. Așa-i? Avem cadrul dronei aici. Nu. Și l-avem pe Cristi care trebuie să facă cadrul și mai frumos. A fost? Mă gândi povestește cum tu ai ajuns să iei M2. Nu știu de ce M2. Când am vrut, eu pasări știam că vreau M-că, dar într-un moment erau foarte multe M4 în Chișinău. Și taman în timp și la Kozlov și-a luat căruce M2 KS-ul și eu m-am aprins cu ideea că eu vreau să fiu primul care să iau M2 competition în Chișinău, dar n-am dovedit, dar ideea oricum a rămas. Așa că băieți, faceți voi visuri, deci savurați viața cât sunteți tineri. Так, de ce mănânci tu? Orez, chip de pui și avocado. Filmările cu filmările, dar antrenamentul e antrenament. Și regimul alimentar e el. Foarte corect. Cristi e antrenor. Dacă aveți nevoie, el poate să vă îndrepte pe calea cea bună. Știu cât este de greu la început să-ți găsești disciplina, motivația și un mentor bun pentru a obține corpul tău dorit. De asta sunt eu, ca să te ajut să eviți cele mai des întâlnite probleme de cei care sunt la început de cale. De asta, lasă-mi un mesaj în privat ca să începem cât mai curând colaborarea și cu promocodul Markovski obții 15% reducere la serviciile mele. Noi la spălătorii, și lângă Ghindești este spălătorii. De-am spălat-o. Nu e o problemă că vă filmăm, da? Da, și acum, eu nu mă tem de nimic, eu spun, eu sunt... Da, tot normal. Da, bravo. Vă place mașina? El nu-și iubește mașina. Așa sprânește. BMW, Da, e BMW. o vinzi, Se vinde? Și vă place? e una că e joasă. E joasă, da, e joasă. Așa e despre ceas. Ceas. Нормальные диски поставь. Și din ce an e? Șeană e. 2018. Eu i-am dat mai bătrân. Dar nu mai cred că noi cu electronică, nu așa. Am înțeles că nu cam bune, nu cam de cumpără lumea, știi? E automat. E mecanic. Asta e mecanic. E mașini frumoase, de stradă. Am că sunteți tineri. Foarte corect. Gândește-ți cu cartieră sau mașină? V-aș spune întâi astea să vă luați să stia apartament acolo. Și apoi astea
că mașinile astea trăim, da, dar încă este să avem un... Da, mașină poți doar. Și poți El poți. mergi, dar casa nu poți găzui. Asta e trebuie, casa, da, una că, da, e bine când asta... Mașina e Fudulie, una că, da, dar una că te înghisui, una că, asta, da, în casă, știi, dar mai ales când astea, când ești cu o doamnă care e de viață și... Și mai ales dacă ai familie. E drept. Familie și astea, mașina ai, da, e pe a doilea loc astea. Principalul că să ai familie, casă, să ai... Mercedes-ul e mai bun. BMW-ul e mai slab. Să-și spune că asta e. BMW-ul e mai Dar slab. pe noi cu așa succes la moi, că la dumneavoastră nu mai venim de De ce? Mă bănvăurez din încoace. Blin, da? Dar ce, e mai puțin decât Mercedes. Puteți să ne spuneți, abonați la Marcovski. Da. Abonatul la Marcov. Все? Asta e succes. Все, mersi mult. La spălătorie, la Ghindești, la Carwaș, veniți la domnul Edic. El cu 10 lei spală mașina. Da. Apă udă. Apă udă și asta. Rondele de orez cu proteină. Cea mai bună cale de a suplini cantitatea de carbohidrați pe parcursul zilei. Asta pentru băieții care spun că nu pot adăuga masă musculară. Încercați să aveți surse de carbohidrați care în volum nu sunt foarte mari, dar conțin mulți carbohidrați pe 100 de grame. Ți înțeles? Da. E ca așa șef. Iată că am ajuns la finalul episodului 5. Un an a trecut de când am pasat ultimul episod și vreau să las momentul ăsta aici pentru că mă aflu lângă M2, mașina visurilor mele, un scop care vreau să-l ating și o mașină care din copilărie am văzut-o, mi-a rămas în cap. Eu sper că tu ți-ai atins scopurile anul ăsta și închei anul împlinit. Vreau să le mulțumesc tuturor care m-au ajutat la realizarea acestui episod, în special Cristi, care mi-a dat oportunitatea să înțeleg și asta în doi, să pun mâna și pe de o parte atât de aproape, dar totodată așa de departe. Înainte e multă muncă pentru a atinge scopul dat. Eu, spre exemplu, în sfârșit am trecut în spatele camerei și pentru mine asta e un pas destul de important și trec peste frica asta de cameră. O Cristi filmează. Am 4 zile la dispoziție să editez episodul 5. Azi e 27 decembrie. Cam așa. Eu nu știu dacă v-am arătat cum specula mașina asta. Și reprezintă în general. Mașina e stock. Avem 788 style cromate. Sigur, floating caps. Și nu uităm noi, în ultimul rând, de cutia manuală. În rest, ce avem? Custură oranj, faruri galbene. Desigur și Hockenheim Silver, care e de bază, eu cred, de M2, dar e o culoare foarte frumoasă. Așa că ne vedem în 2026 cu un episod nou.